Ai mai antrenat la tir, cu pistolul? Cum a fost în perioada asta? Sincer să fiu, nu. N-am făcut treburile astea pentru că avem toate informațiile de la oameni și regizorii știu foarte bine ce trebuie să facă cu, ce trebuie să facă cu noi și cum să ne pună într-o lumină bună și avem de regulă, mai avem oameni care ne zic sau ne îndrumă înainte de filmare sau chestii de astea, dar nu pot să mint acum să zic, da, am fost în fiecare zi la poligon și am tras cu arma și astea, nu. Pentru că noi oricum nu folosim gloanțe în filme și nu... Da, nu sunt arma, bineînțeles, asta da clar, am mai întrebat și eu unul pe altul, că nu, să nu stau prost cu arma și să râdă lumea de mine, normal. Dar știi de ce te-am întrebat? Pentru că mi se pare că, nu știu, ai mai slăbit un pic. Am slăbit foarte mult. Când am început proiectul aveam 97 de kg, acum am 85. Păi, se schimbă ceva în personaj? Aveți voie? Că la femei n-au voie să se vopsească, n-au voie să se bronzeze, n-au voie să facă nimic între sezoane, dar voi văd că aveți voie. La corp ai voie să arăți bine.